Salutare băieți și bine v-am regăsit pe canal, suntem înapoi în ziua 3 de pe Pathologic Classic HD și devine din ce în ce mai greu. Părea imposibil până acum, pare din ce în ce mai imposibil, suntem în ziua 3 cum am spus și practic presupun că de astăzi începând ne va crește ușor infecția, nivelul de infectare, pentru că de astăzi pornește epidemia. E bine, nu avem momentan nimic specific de făcut. Însă unul dintre cei 10 membri pe care trebuie 10 copii pe care trebuie să-i protejez au murit. Nu știu dacă din cauza mea, sincer n-am nici cea mai mică idee referitor la ce se întâmplă sau ce urmează să se întâmple. Însă partea bună este că practic nu știu dacă există de fapt o parte bună, ce prostii vorbesc. Nu știu dacă există o parte bună. Va trebui să mergem neapărat la Notkin, care e și aproape de Bad Grief, și să vedem ce ne zice el. Și practic e seară și o să ne cam urmărească tipii aia cu cuțitele lor. Încerc să fiu cu ochii în patru, că habar n-am la ce să mă aștept. În fiecare zi s-a întâmplat ceva diferit. În fiecare zi, pe măsură ce a trecut ziua, s-a întâmplat câte ceva nou. Nu știu dacă ar trebui să fiu prea curios legat de ce urmează acum. Deci, Notkin e la stânga, da? Bun, ar trebui să-mi pregătesc. Hai că avem pregătit cuțitul la noi. Ok. Și să fim cu ochii în patru, că s-ar putea să fie de-aia. S-ar putea să fie de-aia. Momentan nu-i văd. Momentan nu-i văd, dar sigur sunt pe aici. Cu siguranță. Locked la Notkin? Stai puțin, dar cum adică? Nu, ăsta e Not... Ba, ăsta e Notkin. Ok. Bad Grief. Rubin. Păi și unde era Murky? Adică nu știu dacă era undeva pe hartă, sincer. Ce se întâmplă? Ce se întâmplă? Mi-au iară creepy vibes de la jocul ăsta. Iar îmi dă un feeling foarte, foarte creepy, foarte ciudat. Foarte dubios. Hunger ne crește tot mai mult, trebuie să mergem neapărat la un magazin de mâncare. Ia să vedem dacă se rimă, revedem pe ăștia. De ăștia răi? Tâlhari de ăștia sau cum neaba s-or numi? Ei, și stați un pic că mai e o chestie. Oare zic prostii dacă spun faptul că de asta s-ar putea să mă infectez dacă mă duc să fac looting de la cadavre? Ce-i cu ăla? Ce-i cu ăsta și de ce pare așa zombie? Fii atent, uite-l, că aruncă cuțitul după mine. Boss, mă salvezi și pe mine, te rog frumos. Zic. Nu? Ok. Bă, stai că de un jugheat ăsta, bă! Bă, ai prins skill-uri sau ce se întâmplă? Bă, băiatule! Băi, uite-le cât damage dă ăsta acum dintr-o singură lovitură, bă! Dar ce-i cu ăsta? Ce-i cu ăla, vreau să știu? Sau cu aia? E o ea sau un el? Hello? I'm sick. I'm in agony. My head seems to be filled with lead. My insides burn. Could you please donate a couple of coins for me to cure myself and my family? I'll repay you. I'll spread the word of your untold magnanimity. Bă. Știți ceva? Dacă zice că I'm sick, I'm in agony. Dacă interacționăm cu el, s-ar putea să ne infectăm. Dar pe de altă parte, dacă nu, atunci o să moară. Dar stau să mă gândesc, oare măcar există un tratament? Nu cred că există încă. Actually, my funds are also running low. Cam așa, bă. Cam așa, bă, băiatule. Nu știu cum să zic, dar suntem toți în criză, frate. Uite, ne trebuie neapărat ceva de mâncare. Neapărat. Și neapărat trebuie să luăm, oare avem ceva? Drugs? Hai că avem... Ah, dar avem taurine. Nu-i bine. Suntem în pericol, bă. Deci am crezut că o să-l fraieresc pe ăla cu aruncatul cuțitului. Cu aruncatul cuțitului. Ăsta nu aruncă, nu? Nu aruncă. Ok.
sticlă de apă. Bă, poate... Dar avem numai o sticlă la noi, stai așa. Ia tu, ce zici, frate? What's the news around the town? Vanity of vanities, all is vanity. Take the polyhedron that's become a children's game now. This lovely children... The polyhedron. Okay. These lovely children that reside there now, they've weaved a nest among the deadly tines of the machine, like charming singing birds. But not for them the tower's been conceived, but for the glory of the benefactors, the family of them philanthropists. Tell me about the spleen district. This in the knots, which would be the middle part of the town of men. The spleen stay in the knots. Dar mai știe naiba unde-s knots, frate. The spleen flanks at the station from northwest, stretching along the tributary, and the tributary is called the Gozzle. All them spleens and gozzling are quite intricate, ain't they? Haha, that's fine, I'm good at anatomy, I'm a strain specialist after all. Which is exactly what we're hoping for. So what's up with Simon? They say he's not entirely dead? That would be logical, we're alive, so our father must also be. Simon is dead. Ok. Și... Bine, de-aș da apă, numai că nu am, uite că le are bandaje, bă, și m-ar ajuta enorm. Și m-ar ajuta... fascinant de mult. Dar am doar două sticle de apă. And this is a big problem. Everything will be fine, mom. Ma'am. Vreau să zic, madame. Cred că stă cineva acolo jos, dar nu stă nimeni. Deci fii atent că tare mi-e teamă că iar o să vină unul de ăla de nicăieri. Puuu, nici nu știu unde să merg, sincer, în momentul ăsta. Să merg la teatru? Sau să merg la Vlad și la capela? Hai să vedem pe capela. Hai să ne vedem cu ea. Vă dau și explicația. Hai că nici aia nu ne atacă. Hai că nici ăsta nu ne atacă, e ok, suntem safe. Aici mă simt safe, sincer. Stai băiatule, stai băiatule, stai băiatule. No thank you. Ok? Păi și puteam să fiu inteligent, frate, și să nu mă lupt eu cu ăla. Puteam să fiu inteligent și să nu mă lupt cu el. Go in peace. Nu-mi pasă, frate, de viața ta momentan. Nu am eu pe a mea de care trebuie să-mi pese. Adică avem health-ul la pământ, sincer. Sunt mai mari șansele să mor eu, deci să-mi dea el mie bani, nu eu lui. Avem... 4 sticle, hai că acuși facem bănuții de 6 sticle, ăla-i, acum numai să le umplem, atât. Numai că stai că am un feeling că o să fie iară un nenorocit de ăla prin jurul nostru. Da. A, uite acolo putem să ne umplem. Okay. Ce? A, ok, aici e de medicamente, dar n-am nevoie. Chiar mi-s ok. A, și-a dispărut ăla acum, fii atent. Hai că-s deștept. Deci îți deștept de trăznesc. Uite, mai avem niște sticluțe și aici la fel. Avem încă două. Ok. Ia. Ăla ori e thief de ăla. Stai să vedem. Poate trebuie să merg mai vigilant. Ai, doar o femeie, ok. Bă, până atunci, până dăm iară de cine trebuie. Stai, pe unde naiba e intrarea pe aici? Ia, e închis sau e deschis la ăștia? E deschis, ok. Hello, Vlad. Simon has... I've had a very hard day and so have you, most likely. We deserve some rest. Let us talk in the morning. I have no plans to rest. Ok. Deci el nu vrea să vorbim, dar să vedem capela. Poate are chef. Capela. E aici încă? Has it been hard on you lately? Why the sad look? I've been feeling dizzy again. I've had a bit. I felt that Notkin was in danger. Oh, am fost la Notkin și nu eram cuiat. Castle? It's by the southern warehouses. That's where the soul and they halves. That's what they're calling themselves live. He's not an urchin. He's just independent and parentless.
He's getting out of hand. Maybe you could go and check on him? What if he's indeed in danger? Sure, I'll check. I think he had a sprained ankle. Okay. Guest? Deci avem de făcut deja o chestie. Să vorbim cu Notkin. Bun, hai să ne dăm pui mai un save, că ceva... Am un feeling... Nu foarte pozitiv, ca să zic așa. Totul pare prea chill, sincer. Erau atât de mulți criminali de aia data trecută când am ieșit seara afară și acum e prea... Poate sunt toți la Notkin. N-aiba știe. Bă, dar mă nervează că nu găsesc un ăla, frate, cu care să fac trade. Uite, ori dispărut toți de aici, în primul. Bun, hai să vedem la... Asta e teatru. Hai să vedem la teatru. Something was wrong. The terrifying discoveries have convinced them. One of them managed to curb the family feud. Bad news. The governor will abuse his power, and the rest won't let him get away with this. Nothing's changed. The town was placed in quarantine. From now on, the infected districts will be locked down, and no one will be able to leave until the situation is resolved. Oh. Well, it won't be. Deci urmează lockdown-uri. Ce se întâmplă? De ce trage chestiile alea? Că în continuare mă sperie foarte tare că... Ce pui mie atât de creepy? Ce? De ce erau aia trei acolo? Acolo era și Grace, așa-i? Hai să vorbim cu ăsta sau asta sau ce-o fi. A wrong place invites a fatal turn of events. No, I wouldn't. You would also have a role there, a major one. Find an extra to substitute me. Nu știu, tipul ăsta e prea dubios să mă încred în el sau în cuvintele lui. Cu asta nu pot face trade, asta mă enervează. No, thanks. Oare o să mai fi spawnat chestii în coșurile astea? Nu cred. După abia ce l-am... Ia! Nu? Și ăla e safe, e ok. Îmi trebuie neapărat bandaje. Obligatoriu. Hai să mergem încet, încet către Notkin atunci. Și între timp poate dau și eu, uite că și mâncare ne trebuie. Și am trecut pe lângă unde ăla de mâncare, dar n-aibă mai știe unde e acum. Hai să vedem, poate găsim și aici ceva? Nu? No? Hai frate, gol. Pierdut secunde din viața mea degeaba. Așa că n-am un feeling prea bun de străduțele astea. Nu știu, ceva e foarte suspect aici, bă. Nu știu de voi, dar mi-au un vibe foarte suspect aici. Hai să umplem și restul sticluțelor pe care le aveam. Acum mi-e greu să cred cum am zis că s-au spawnat alte sticle, dar verificăm, cine știe. Ok, acum cred că avem 7 sticle în total. Sau 8, nu știu. Ok. Hai să... Am crezut că e un thief, am crezut că e un hoț de ăla. Dar noi. Dar cum des așa de puțin, în continuare mă întreb. Uite, mai avem o sticlă. Aici e gol. Fii atent. Cu asta putem face trade pentru un bandaj. Ăsta l-altul e cam infectat. Deci nu prea-mi place de el. Hai, nene, vin aici. Oh, uite, avem și aici magazinul de mâncare, perfect. La țanc. No, hai să vedem. N-are nimic la el. Bă, omul meu, mă, dar ești degeaba, mă, pe pământul ăsta, mă. Ești degeaba, mă, pe pământul ăsta, mă. Avem smoked meat sau fresh meat. La asta zice... Deci fiți atenți că din ce în ce mai puțin de mâncare în magazine. Smoked meat. Very popular and hard to come by nowadays. Poate ar trebui să-mi fac un fel de stoc de mâncare. Poate trebuia deja să-mi fac până acum, dar am fost prost.
The fresh meat is nutritious and tasty if properly cooked. Nu, mersi, nu-mi trebuie if-uri. Momentan îmi trebuie chestii foarte sigure. Așa că haideți noi să ne mâncăm smoked meat și să vedem cât ne crește health-ul, hunger-ul, cât ne scade. Mi-a scăzut foarte puțin, sincer. Dar e bun și așa, ce să și zic. Poate am pretenții prea mari, frate. Uite, n-aș papa aici, bă. Aici cred că se ascundă ea. Așa? Nu că-mi dau save că mi-e prea teamă. Deci cred că am deja în pui mei adunate vreo 200 de save file-uri, efectiv. Ăla cred că e de ăla. Cred că e jack de ăla ordinar. Stai un pic. A, deci eu încoace trebuia să merg pe bune. Eu m-am îndepărtat. Wow. Gărcea, ești senzație. În fiecare episod îmi demonstrezi IQ-ul, că e tot mai jos. Ce face TikTok-ul creierului? Să iau și fresh meat-ul ăla, bă, dar mi-e cam teamă, sincer. Mi-e cam foarte teamă. Aș putea să trec pe la Bad Grief. Să vedem care ceva de mâncare. Deși nu cred că are. Și dacă are, are foarte scump. Care ar fi cea mai safe strategie, ha? Hai doar să traversăm și să nu ne vadă. Uneori mă sperie și iarba, frate, buruienile efectiv din iarbă. Îți dă un feeling că e cineva acolo. Sau poate doar mă sperie eu prea mult, nu știu. E și aia o posibilitate. Ok, suntem la Notkin. Cine e ăla? Nu știu cine e ăla, dar îmi dau save. Cine e asta? Nu știu, mi-a scos cuțitul. Fii atent. Why the hell is your nose poking around here? What are you doing? We ain't no good people and we sure as hell ain't yours. Gotta pick them dirty punks' noses with our knives. They're showing off a little bit too much. You see? Them jackanaps... Ce pui mei, mă rog. Did Bad Grief send you? Maybe he did, maybe he didn't. You know what? Get lost then before we peel your face off your skull. Oh my, that was colorful. Eat this. Alright, calm down, I'm going. Cumva, efectiv de nicăieri. Stai un pic, stai să-l omorâm pe ăsta până nu-l omoară pe ălălalt. Sau, mă rog. Așteptăm să-l omoare pe ălălalt și după aia l-omorăm noi pe el, ok? Asta e strategia, efectiv. Hai, dă-i, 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 dă-i. Dă-i. Ăla-i. Ce se întâmplă? Cine ne va mai veni după noi? Nimeni. Ok. Hai să-i furăm lua ăsta stomacul. Și lua ăsta la fel. Superb. Deci e blocat. Și ăsta ce vrea? Alright, calm down. Tu la fel, frate, calmează-te în puii mei. Bun. Avem două variante, bă. Avem varianta în care ne dăm repede iarăși save și scoatem pestolul. Bă, avem două cuțite, stai așa. Iată-mi, frate. De ce l-am scăpat? Nu vreau să-l scap, frate. Vreau înapoi. Ok. Hai să încercăm să tragem. Lua asta odată. Bup! O, nene! Hai, bine, fraiere. Bup! Păi, dar n-aveam mai multe glonțe, puii mei? N-aveam mai multe glonțe? Ce s-a întâmplat cu toate glonțele alea de revolver de până acum? Pe care le-am cumpărat și le-am încărcat? Am cumpărat efectiv undeva la, cred că 10 glonțe. Le-am încărcat pe toate. Deci efectiv am consumat degeaba banii până acum, pe bune? Pe bune, man? Ok, încercăm încă o dată. Fii atent, hai să încercăm altfel. Deci dacă suntem 2 la 1, pe ăsta l-omorăm. Bop. Și pe ăsta l-alt. O trec cu cuțitul ăla exact pe lângă ceafa mea. Ok. Parcă-s mai rapizi, bă. E așa mi se pare, nu știu. Ok. Hai, nene. Hai, nene. Hai, fraiere, hai. Hai, fraiere. Hai, bă, dă-i. Aha, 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 hai, fraiere. Aha, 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 hai, dă-i. Bă, dar reziști mult, frate. Dă-i la gât. Dă-i la gât, bă. Dă-i la gât, bă.
Dă-i la capăt! Dă-i la capăt! Bă, cum ziceam, are rezistență în puii mei de rupe. Ok. I-am rupt pe amândoi. Îi luăm banii, îi luăm stomacul. Și lui nenea ăsta la fel. Cu ăștia alți doi m-am, de ăștia alți doi m-am ocupat, da? Da, ok. Hai. Caramba, înăuntru. Bă. Ok. Actually, I wonder, how did you manage to sneak in? Freeze! Partly? Calm down, I will do you no harm. And where are the crooks? How did they let you through? They're dead, all of them. Cool! Did you do that all by yourself? All by myself? Take this weapon, it's handmade. Bă, ne-am mai făcut cu încă o armă, bă! Granddad said it used to be a fowling piece. Well, the hammer is different and the barrel has been somewhat modified. It can use rifle ammo or shot cartridges. Do you know where to get those? I'll figure it out. So, hai să vedem așa. Great mother, does it shoot at all? It does, but you have to find suitable ammo. Ammo is rare. You can be found here and there, always in small quantities. We've ordered our girls to go out looking for it. You could ask them. They'll probably trade ammo, da, okay. Thanks. What is this disease? Oh, the times we live in. An epidemic. V-am zis că de azi începe. I hope that my scouts are back soon. Scheming, are you? Maybe I am. Want to help out? That depends on what you're up to. I'm up to a good thing. My soul and the halves are sneaking about everywhere. Watching out for enemy dogheads, catching coughs, and just generally messing around. So I want to use them for the greater good. Even Sticky will turn green with envy. What kind of greater good? We will scout out which houses have been infected. We'll make a map of them every day. Imagine that. If it goes well, the bachelor himself will happily trade his right arm for such a map. Interesting. Will you show me? We can even make a copy for you if you want. Can you do us a favor in return? What kind of favor? Fii atent că ne cere să facem iară ceva imoral. Your father knew some awesome rare recipes for taurine infusions. He wrote down the ones that protected from the sand plague after the first outbreak. Can you make them? How many? Give us 10 protective mixtures and the map is yours. And don't you think I'm being greedy? I just need the infusions to equip the scouts with. Pooh. No, it's a hard task. Where are my daredevils? Wait for me then, I'll bring you some. Here I can make infusions. Da, avem deja câteva, adică una. Deci protective infusions, o zis, da, o zis și ce anume? Nu cred că o zis, nu? Taurine extract, taurine extract. Nu cred că prea contează, sincer. Save. Oh, nu. Sorry, boss, dar nu-mi permit astea. Nu știu cum să zic. Uite că e plin de ăștia, bă, pe aici. Și n-ar fi o problemă dacă aș avea mai mult health, dar nu prea am. Este efectiv aproape zero. Hai să vedem, încercăm să ne luptăm cu el? Încercăm. Hai, fraiere, dă-i, că dai în copac. Exact. Exact, fraiere, hai. Upsi. Upsi. Stați că am învățat schema. Bang. Bang. Aproape am învățat schema. Stați așa. Aha. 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 Hai, fraiere. Hai, fraiere. Ăla-i. Hai că l-am rupt. L-am rupt, efectiv. Bun, avem mai multe organe, ceea ce înseamnă că putem să facem mai mult, rost de mai mult... Oh, fuck! E o singură problemă avem. Bă, data viitoare știți ce trebuie să am? Trebuie să am la mine, când mă duc la noi acasă, rețetele alea. Gen, nu la... când merg la worm. Mergem acum așa. Mergem acum așa. Da, păi, puii mei. Hai să mergem la primul vierme. Ăsta de aici, cel mai aproape, nu? Da. Și ar trebui să vedem, în primul rând, dacă nu mai se arătă ăștia pe aici, dubioși. În al doilea rând, să vedem de niște medicamente ceva în puii mei, că iară murim aiurea. Și cred că o să mă uit să văd în ultimul episod cum am făcut poțiunile alea.
Bă, știți ceva? Eu merg tot drept în timp ce verificăm. Mi-aduc aminte că a fost la un moment dat, una dintre rețete era mult mai simplă și cred că pe aia o să fac de 10 ori. Mă rog, de 8 ori. Că practic avem deja două. Și sper să fie bune pentru Notkin. Că zis protective potions, nu? Ceva de genul. Deci data trecută am făcut așa. Cineva se aude așa? Voi auziți că cineva se roagă sau ce pui mie se întâmplă? Mă rog. No, hai să vedem. You have a keen nose. How much blood do you need? Avem o sticluță de sânge de ce la țang. Ok, hai să vedem acum. Give me some herbs. Deci. Puh, dar de la asta nu o să apuc să iau tot ce-mi trebuie pentru Notkin. Ok, stați așa. Da, deci ne trebuie 2 black twire și 1 brown twire. Așa ne trebuie. Pai de capul meu. N-o să ne ajungă prea mult. Și fii atent că trebuie să dăm aproape toate organele astea. Hai de viața mea, asta înseamnă că trebuie să omorâm. Înseamnă că trebuie să omorâm, frate. Păi dar cât timp mai trebuie, frate? Price, 14. Așa. Și să-i furăm și alea toate. Mă rog, să-i le furăm, ele cumpărăm, puii mei. Că nu face nimic imoral. Deci fii atent cât de puțin ne ajunge, bă. Incredibil, efectiv. Și asta cât naiba costă? 12. Na, poftim. Bă, știi, stai un pic, stai, nu. Blood, astea trebuie păstrate bine. Nu, stai, nu ne jucăm aici. Nu. Așa, aia, rămânem cu 4 bănuți în minus. Nu-i bai. Ne va trebui, cred că de fiecare dată când mergem la viermii ăștia, ne vor trebui poțiuni de alea, sticluțe de alea cu sânge. Așa că le țin eu ca lumea rău. Deci ne trebuie 8 bucăți. Deci am zis 2 black twire, 1... Bă, dar avem un fel de shotgun, fii atent. Mă lași. Ok. Unde era? Uite aici. Avem la noi Bloody Twire și White Whip. Ok, deci Brown Twire. Avem 6. Momentan avem pentru 2. Cum dracu facem men rost de alelalte? Trebuie să ne punem să omorâm în prostie, facem masacru dracu în oraș. Că altfel efectiv n-ai cum. Urât, bă. Mamă, și când mă gândesc că mai avem până cât, mă, ziua 11? Suntem ziua 3? Cum mama naibii o să facem mai departe, fratele meu? La magazin, din ce știu, nu se găsesc... Ia stai un pic, other tasks. Notkin plans to set up some dangerous reconnaissance operation. He says he will share some valuable information. I'll have to gather enough herbs and distill some brews that might help to immunize the body. Zic că trebuie 10. M-o spart Notkin, bă, cu asta. Deci efectiv m-o spart. Și ideea e că m-aș duce și la ăilalți pe care trebuie să protejez. De exemplu, trebuie să merg, cred că, la cimitir acolo. Numai că o singură problemuță. Eu mă duc la cimitir, dar atunci nu știu dacă mă mai încadrez să-l ajut pe Notkin. Este pământ de traci, o luăm. O luăm bine, da, o luăm bine. Deci va trebui să fim atenți cumva. Bă, trebuie să ne băgăm în oraș. Deci ori ne băgăm în oraș și așteptăm ca ăștia nasoii de la Bad Grief, tâlharii ăștia, să omoare cetățeni și după aia să-i omorâm noi, sau între timp, mă rog, să-i omorâm noi pe tâlhari. Practic îi lăsăm să vâneze ca noi să vânăm. Ori, nu știu, trebuie să mă apuc să omor tot mai mulți. Mi-s singurele variante la care mă pot gândi. Hai să ne băgăm aici. Sau să ne băgăm în oraș, sau la Bad Grief, unde ne-am să mă bag. Că nu mai am deloc organe și îmi trebuie. Bă, are Bad Grief, are de vânzare așa ceva, bă? Nu știu de ce vă pun atâtea întrebări, că nu e ca și cum vă aud. Deci tot mă stresează un pic și ăștia cu infecția lor. Un picuț așa mă sperie, mă stresează. Ok. Hai că ăștia safe, fii atent că putem să dăm 3 de bandaj. Super. Hai nene, înainte să te transformi. Ia zi, ce ai la tine? Bandaj, Doamne ajută.
Ia de aici 5 sticle, dăm bandajul, mulțam. Să trăiești, fratele meu. Să trăiești, da, să n-arunci cu cuțitul după aia după mine mai încolo. Ia. 2 sticle. Ok, avem deja 4 iarăși. Ăla vânează, ăla vânează. Ăla vânează, fii atent. Deja cât e ora? 4, frate, dimineața. Cuțit și un bridge. Încă un bridge. Uite-l, uite-l, uite-l că atacă, uite-l că atacă, uite-l că atacă. Stai, nene, stai, nene, stai așa că vin eu după tine. Stai așa, nene. Fii atent. Bă, ăsta fuge de pe femeie, mă? Nu, e bărbat. Cred că e bărbat. Hello? Păcat că nu pot să-l fluier sau ceva, puii mei. Dacă îl ajungem din urmă, nu-i bai. Numai să nu mai apară dracu încă unul între timp. Bă, fraiere. Fugi-mă așa după femei, mă. Fugi-mă așa după femei, mă. Dacă mi-e că se întoarce dracul la mine după aia să mă bată pe mine. Bă, dar nu zicea, mă, că din spate e cel mai fatal, că dintr-o lovitură e gata? Hai, frate. Bă, ce n-ai, bă, frate? Eu dau degeaba, mă? Hai, mor odată, Doamne ajută. Mai ești de ăștia? Nu pare. Nu mai am loc în inventar, fii atent. Ce vrei, nene? Vrei și tu bătaia, mă? Vrei și tu bătaia, mă? N-am loc, bă, de organe, frate. Un copil? Nu e nici un copil, că-i seară. Ce ne va face, mă, atunci, bă, frate? Hai să mergem, fii atent. Ne băgăm aici, aia, o să-i pierd ăla organele după jos. Dar ne băgăm aici la magazinaș. Și fii atent, dăm un cuțit. Și ăsta de ce nu poate fi vândut? Ăsta ce are? Nu știu, frate. Razor, ok. Gold ring. Bă, dar mă și ajută chestiile astea, nu știu cum să zic. Ăștia îmi dau 7 bănuți pe Tora în extra. Până zicea, bă, ăștia că sunt super rare, că puii mei. Parcă așa era vorba, nu? Cum să fac? N-am cum să fac, efectiv. Nu știu, deci nu știu ce să fac, bă, deci efectiv nu știu ce să fac în momentul ăsta. I've rescued the kid. Ah, hai înapoi la capela, da, corect. Corect, hai înapoi la capela. L-am salvat pe Notkin. Hai, frate, premiază-mă și pe mine, păi mi-ai dăm ceva de haleală. Vreți ce naiba mai era, frate, de salvat? Fete, și pe aici e unul de ăsta Daisy. Bă, dacă am plin de ei, bă, n-ar trebui să stea în casele lor, nu să se plimbă pe afară? Zic și eu. A? Nu, poftim, gata, am ajuns dacă pe ala. Hai, zi mai departe. Bă, sincer, dacă asta are instinct atât de bun, să-mi zic că mai departe ce am de făcut în pâinii mei. Those districts are infected, aren't they? Okay. Has it been hard on you lately? I'm not exactly sure what happened. Your dear Notkin was attacked by some bandits. Ah, and? Calm down, it's fine. Thank you. What did you do to the bandits? I killed them, I had to. But you have helped Notkin. Would you please allow me to thank you? I can't refuse a gift from you. Oh, ne-a dat 3000 de bănuți. Yes? Okay. Îmi convine. Ar trebui să mergem acum mai departe la... Cum o cheamă pe aia? Grace? Nu Grace, Grace a murit. Trebuie să mergem la... Asta aici, nu? Ba, Grace. Bă, stai un pic, aia, nu aia a murit? Aia a murit. Bă, aia a murit. Fa. Ok, pe și cine mai era atunci? Capela, Murky, Sticky, Daya și Khan. Deci efectiv m-au rupt, mă. Îmi dau seama acum, de-abia, că de calculat trebuia să fiu eu până acum ca să-mi organizez totul cum trebuie. Trebuia să fac în așa fel încât
Să am la mine... How about sharpened knife? Să-i dăm să ne ascultă ăsta? Hmm? Such revolvers, nu știu ce, ok. Să dea să ne repare ăsta? Ineffective at long distances. You can fire two shots in a row. Ok, îmi convine. Momentan îi dau doar... Momentan îi dau doar cuțitul să mi-l facă și mi l-a și făcut deja, aparent. Trebuia să calculez atât de bine și de precis toate alea ca să iasă bine cu banii, cu itemele, cu toate alea. Să ne băgăm aici la mâncare? Bă, încă nu mă bag, știți ceva? Uite, acolo era un thief. Dar degeaba l-omor și pe ăla. Degeaba l-omor că n-am loc în inventar. Ar trebui să-mi las din iteme și nu vreau să-mi las niciun item, să-mi bag picioarele. Prefer să stau până la... Da... Nu vreau să las din iteme. Dar pe de altă parte... Pe de altă parte, ziua nu mai vine, aia... Ar însemna să-i omor ziua pe de ăștia nevinovați. Dar mă, dacă-i omor pe aia infectați... O să-mi scadă probabil și reputația dacă fac asta. Hai să mergem la Grace să vedem ce s-a întâmplat și aici ce era. Aspity, hai la Aspity. Ah, da mă, la Aspity era. Ba nu. Nu, stai, sunt două chestii diferite. Dar hai și la Aspity's Hospice, de ce nu? Hai să vedem și jos ce se întâmplă. Apare nimic. Dar bănuiesc că va fi ceva și cu clădirea aia la un moment dat, cu încăperea aia. Ia. Aspity. Dacă aici era. Ia zi, tu ce ai de zis? Is it really that deadly? Let us camp near the mountain, a suitable place. Let us camp next to the river, a suitable place. For our herders to pitch up their bark tents, for our shepherds to fill up their gullets. Do you know what the Longmark brands mean? How could I? Women aren't allowed to know that. Pity. Altceva n-ai de zis? N-ai de zis. Ok. Flower. Hai să luăm de-asta de blood și luăm și floarea, pui mei. Dacă tot am luat tot ce era până acolo și avem și loc, le luăm și pastea care au mai rămas. Ok, și să ne băgăm și la Grace, bă. Dacă ne infectăm, în puii mei. Safe. Bă, stai, pe câte sticluțe am de apă? De apă, nu goale. N-am niciun amen. Bă, n-am nicio sticlă, frate. Ba, avem. 8. No, hai la asta să facem trade cu el. Urgent. Mai facem un pic health-ul și pică la țanc. Hai, zi-mi, te rog, că ai ceva tourniquet pe 5 sticluțe de apă. Te rog, e mult. Da, vrei o băutură? Tourniquet! Mamă, zici că m-a auzit Dumnezeu, bă! Gata. Drugs, tourniquet. Bă, dar parcă bandajul ne dă mai mult. Ce cu câinele ăla? Un pic cam suspect, sincer să fiu. Deci un pic cam suspect. Dar mă rog, să ne prefacem că nu l-am văzut, ok? Încolo e Grace. Ce ne avem de trecut rău sau ce? Doamne iartă, mă se întâmplă. Ah, nu. Ok. Zim, please, că nu mă infectez de la Grace, nu că îmi dau iară save. Și ne băgăm aici ca lumea. Și vedem ce se întâmplă. E închis? Nu. Credeam că e închis. Ia să vedem. Eu stau la intrare, fii atent. This person is sick. They've performed your task. I have been put here to prevent anyone from getting inside. Can't they be helped? Even being one of the bound, they're just an ordinary person. They can be cured just like any other. You're the healer here. It's your area of expertise. Alright, I'll try to think of something. Okay, zicem shut up. The inhabitant of this place is sick.
Bun, cum putem să o ajutăm, frate? Nu pot să-i dau drop la ceva Torrent ăla? Undeva? Pare nu. Pare nu. Doar dubiosul ăla de... De ce, Doamne iartă-mă, de pastor o fi? Și atât. Adherence, grace. Ok, deci momentan e doar sick. Nu-i moartă. Măcar atât. Nu știu dacă mă bucură cu ceva, sincer. Capella, I was glad to hear the news. She made a decision to care of him out of duty and not out of true friendship. Makes me wonder, what kind of games do these children play? Nu știu, man. Nu știu ce games these children play, dar... E de nașpa, bă. Deci uite, știu cât timp am pierdut efectiv până acum. E ora 5 și jumătate aproape în joc. Se face acuși zi. Eu nu pot să iau organe. Banii trebuie să țin de ei în puii mei. Ca lumea. Ni foame. Mâncare n-avem. Bandaje n-avem. Pușca mea. Păi ce era câinele ăla, nu? Hai să ne băgăm și aici, să vedem ăștia ce vând. Aici trebuie să fie ceva, armuri și alte alea. Ia. Hartă? Nu, drapery. Used for moving around in infected areas in order to prevent accidental tactile contact with infected particles and surfaces. As a single-use item. L-aș lua, dar nu știu dacă am loc de el. Să bag picioarele. Ba, am apare loc de el. Needle, n-am nevoie de el. Kerosene, n-am nevoie. Short boots, protect from contact with infected. Provide no protection against blows and rat bites. Ok. 4400. Grav cu economia, bă. Grav cu economia, bă. Ce-i cu ăsta? Fii atent, ăsta mă omoară? Ce-i cu el? Nu, că eu vreau să-l omor. Deci fii atent că eu vreau să-l omor, efectiv. Păi ce te tot învârți, bă, pe aici? Mă gândesc că are și ăsta un rol, nu? Câinele ăsta. Putem să-l omorâm, bă? Putem să-l omorâm, ok. Ok, deci nu putem să-l omorâm. Am înțeles, am pierdut iarăși câteva minute din joc, efectiv. Eu credeam că e ceva inamic de-al meu, acum, gata. Ok, păi atunci, băieți, aici ne oprim astăzi cu episodul. Ziua 3, cam grea. Cam greut, sincer. În orice caz, dacă v-a plăcut, un like și un subscribe, aș aprecia tare mult dacă ați arunca acolo pe video ăsta și pe canalul meu. În rest, cam atât am avut de zis. Eu am fost Gercea și v-am țucat.